Bună toată lumea, sunt eu, Charlen, și știu că n-am mai postat de mult, îmi pare rău, dar astăzi am făcut timp să postez un videoclip. Mă pregătesc pentru că o să zugrăvesc și da, după cum vedeți, mi-am aranjat jucăriile, mai pe acolo are trebui să le aranjez. Și până atunci să vă arăt toate desenele mele care le-am făcut. Eu mă semnez Seli pentru că prietenii îmi spun Seli, așa că nu-i bai să-mi aduc un scaun. O să pun telefonul aici, sper că mă vedeți. Am venit din parc, cum am dat cu bicicleta, să iau scaunul și să vi le arăt pe toate. Ok. Primul este acest ochi care plânge. Primul. Sper că vedeți. Apoi este această fată. Poate îmi place foarte mult. Drăguț. Apoi este a doua fată, tot așa mai diferită. Eu am pus să fac așa. Apoi încă o fată. Apoi o fată mai ciudățică, asta am făcut-o când eram mai mic. 7-8 ani, acum am 10-11. O fată care plânge și una încurajează. Violeta. Un ponei. Și o fată care știu că nu e și bine, dar capul este prea mare. Plânge și fumează și face cu ochiul. Știu, ciudat. Ei bine, da, de fapt nu vreau să mă închid. Așa că o să arăt pe Barbie. Dar cine o știe pe unde mai este și ea. Ei bine, haideți să vă arăt toate, absolut toate. Papucile. Ok, să aranjez chestiile astea pe aici. Videoclipul acesta va fi cam lung, pentru că v-am arătat și desenele, o să vă arăt și papușile și Ok, mi-am eliberat și sacul de papuși. Sper că puteți să mă vedeți de sac, o să-mi dau camera mai încolo ca să mă vedeți. Așa, să deschidem sacul. Da, le-am băgat aici, am uitat. Ok, deci. Barbie. Thomas. Teresa. O fetiță. O fată. Ana. O fată. Claudinul. O să hai, da. O fată. Încă o fată. Iarăși fată fără să fie. Rachel din Barbie. I-am pus eu îmbrăcămintea asta. Cred că mi-a plăcut mai mult. Da, dresul lui Claudine. Nu ca să-l pun. Așa.
Sofia. Stați să scot cartoanele astea. Erau sfaturile lui Barbie și lui Teresa. Erau. O fată de când eram eu mică. O fată în costum de baie. Barbie. Care sunt mai piciorușă de tine. Iarăși o fată în costum de baie. Barbie. O fată fără cap. Vai. Mai știți din sirenele acestea, acelea nu din Macro Mermaids, cum e acum, celelalte, da, asta este una din fete de alea. V-am arătat-o, oh da, o fetiță cu pălărie de soare, am primit-o cu un păpușile Barbie. Ștefania, am și pantofiul ei. Nu vi le arăt acum, în alt videoclip. Afară, fără cap, fără corp, la fel. Încă o fată care trăuse cu un rochie, era prințesă. O fată care era însărcinată. Una fără corp. O sirenă cu picioare. Maxi Girl. Și o sirenă mică de când eram eu bebelușă. Ok, cam atât a fost pentru astăzi, da? De fapt, nu, ba, mai vreau să vă spun așa ceva. Exact, dar mai întâi o să așez păpușile. Stam cu păpuși și mii de păpuși. Ok, le-am strâns. Și eu, Stefania, hei, unde sunt pantofii? Pantofii! Mă duc să-mi caut pantofii. O clipită. Poți să opresc eu camera? Ha! Tu cine mai ești? Că eu sunt Tomas. Pot să stau eu în fața camerei până să caut tu pantofii. Ok. Camera de filmat. Ce s-ar întâmpla dacă aș pune mâna aici? Ce s-ar întâmpla? Oare ce s-ar întâmpla? Ce s-ar întâmpla, oare? Oare, eu zic, oare? Ce s-ar întâmpla? Ce s-ar întâmpla? Ce s-ar întâmpla dacă eu aș pune mâna aici? Nu știu ce s-ar întâmpla. O să văd eu. O să văd. Și o să văd. Hei, ce s-a auzit? Nimic! Hei, nimicul ăla i-a s-a auzit. Taci, Tomas! Dar ce s-a auzit? Nimic! Doar o cutie, îmi căutam pantofi în cufărul meu. Păi așa zic. I-ai găsit? Da, vin acum. Tomas! De ce ai pus mâna pe cameră? Se vedea doar mâna ta. Păi, asta era și ideea. Hei, păturica mea! Mami! Tomas? Tomas, ești bine? Da, pătura mea. Ok, vino. Bună ziua, aici. Stăm și noi. A căzut camera. Vai. Să stau și eu jos.
luat-o. Ajută-mă, ajută-mă. Ce pătura, am adus pătura. Bine, pătura. Aici o scuturăm, că a căzut în pământ. Și să ne așezăm pe ea. Să ne așezăm, n-am nimic de făcut să ne așezăm. Decât să ne așezăm. Decât să ne așezăm. Hei, lume! Barbie, tu erai... Ce faci tu aici? Păi am venit să fac și eu un pic de sport. Wow! Am înțeles, este foarte bine. Da. Dar poți să faci asta? 1, 2, 3. Aha! Wow, da, l-ai ridicat foarte sus, Ștefania. Vesti, poți să-l așezăm. Lasă să dacă aș putea. Vrei să ajut? Da, te rog, mă cam doare. Oh, vai, oh. Thomas chiar pe aici, da? Da. Hei, eu sunt aici. Știu, dragă. Eu o să mă așez aici. Și eu aici. Vino încoace. De când nu am mai vorbit noi. Hei, lume! Teresa, tu erai. Așa și aici, lângă voi. Ce fășești? Pe bune, ce fășești? Da, încerc o limbă nouă. Și aș mai face și aș. Oh, foc, Teresa, te rog, taci. Mă așez și eu aici, lângă voi. Dar acum mă așez și mă așez. Thomas! Ne strici petrecerea. Ce petrecere? Nu știu chiar ce petrecere. Petrecerea. Ne strici seara. Da, ne strici seara. Dragile mele, voi nu știți cu cine vorbiți. Eu sunt Thomas și știu că am următoare pe YouTube. Uitați-vă în urechea mea. Thomas, dă-te în cameră! Ok, lăsați-mă să văd dacă am ceară după ce se termină filmarea. Te ajut eu. Serios? Ia zi-mă faci. Vreau la mami. Să nu te mai bagi între fete, ciuracule. Bine ai făcut-o. Da, mersi, Barbie. Teresa, ești bine? Pe bune, l-a turut pe Thomas. Ce aveți cu el? Doar nu-mi place, nu? Nu? Cine sunteți voi? Lăsați-mă în pace! Thomas! Hei! Mai ești în viață? Noi o să ne intrăm din cadru. Ăștia doi sunt ciudăți. Mai ești în viață? Nu mă mai lovi! Serios. Deci mai ești în viață? Dacă m-am ridicat, da. Bine, atunci pot să fac asta. Scuze, n-aveam ce face, prietenul m-a părăsit. Haideți să ne ducem în parc. M-am plictisit și eu. De fapt, nu a fost așa rău. Nu a fost așa rău? Ne-am oprit. Ai dreptate. Nu pe pantofii mei ce noi. Thomas, ești bine? Vai, ce urât. Ei bine, pa! Dar nu-i spuneți lui Thomas că-l plac sau vă omor. Știu unde locuiți. Eu știu și știu. Care să lasă camera?